Patru, că ce-o face el acum? Cum să fi băgat? La camera, ce dracu? Dai că făcea terminat ăștia artificii, uite până la ăștia, până la berbec. Unde dracu, că nu mai are nici ăștia. Uite, mai sunt 2 minute. Hai, taman iese ăștia toți. Bă, voi când se termină, ia uite-l pe rogul, nu-i rogul ăsta? Ne-a părăsit? Dă-i! Să vede. Da. Michișor să-l apoți. Mai sunt 2 minute. Mai sunt 2 minute. Facem o poză cu toți, fac 2013, da? Un nou 2003. Hei! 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 Haideți, dragă-i de nație! Vino cu apă, vino cu apă! Eu am unul! Hai la șosea! Hai la șosea! Hai mă pe Hai mă dracu la șosea aici, dracu! Aoleu, că zboară, bă, mâncați! Da și-o pe parcă! Ia uite mă la frumoasa, băi! Hai un ghidrit, o pichetă de Băi, care frumos! Toate ca toate! Așa, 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 așa. Ce cum face mă aruncat? Unde ne cu pui, mă, la picioarele mele? E 0-0-0-0! N-a început! Mai ai, mă, de-alea? E 0-0! Nu mai am asta, e de ușor de mult. Unde e telefonul?